Aseară, pompierii au intervenit pentru stingerea unui incendiu produs la o garsonieră situată la etajul 3 într-un bloc de pe strada Nicolae Iorga din municipiul Piatra Neamț. Pompierii au identificat în interiorul garsonierei un bărbat căzut în stare de inconștiență. Acesta a fost evacuat din interiorul garsonierei și i s-a administrat oxigen. Ulterior, bărbatul de 57 de ani fiind transportat la unitatea de primiri urgențe Piatra Neamț. Doi minori, un băiat de 5 ani și o fetiță de 9 ani, au fost evacuați de pompieri dintr-o garsonieră aflată la același etaj. Aceștia au fost predați unui echipaj de la ambulanță pentru îngrijiri medicale, deoarece au suferit atacuri de panică. Alte 25 de persoane care locuiau în bloc au fost evacuate. Incendiul s-a produs cel mai probabil din cauza unui scurt circuit electric.